Roșia perfectă nu e perfectă. E lovită de ploaie și arsă de soare. Roșia perfectă e și mică și mare și la fel de moale pe cât e de dulce. Roșia perfectă nu e perfectă. E perfect naturală. Așa că atunci când facem tomate în sos tomat, lăsăm roșiile așa cum le-a lăsat mama natură. Ruren, cu drag, din natură.